Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac o ciorbă. Am aici oase din astea de porc. Eu le pun la fier ca să-și arunce spuma. O să pun și puțină sare, ca numai să-și arunce spuma asta de la ele. Că sunt oase proaspete. Așa, o să pun sare. Să arunce spuma. Și după aia vă arăt. Legume oricum pun cam congelate. Deci principalul să fiarbă carnea, că legumele le am gata. După ce carnea o fiert, o să tai o ceapă și o să bag. O să curăț și niște cartofi, dar am filmat, prieteni, dar nu știu de ce nu s-o filmat. Am băgat ceapă, am băgat ardei, am băgat legume din astea de la pungă, congelate. Am băgat puțin bulion din asta ce fac eu, știți, la borcan. Dar încă ăsta e de anul trecut sau de acum 2 ani, nu contează. Le-au stat bine. Acum eu gust. Gust minunat are și încă nici nu ori fiert legumele. Așa, lăsăm să fiarbă. Eu am fiert oasele, eu nu mai v-am spus. Am fiert oasele cu puțină vegeta. Am pus și le-am lăsat să fiarbă până să... Deci nu chiar de tot, dar jumătate să fie fierte. Când băgați legumele astea, că astea nu durează mult. Și atunci... Ok, eu acum o să revin cu ea când o termin. Să vă arăt ce mai fac și n-are rost să vă țin. Haideți, dragile mele, să terminăm ciorba. Eu aici am bătut 2 ouă și fac zdremțe. Pentru că nu, la cumnatul meu nu-i plac teței. Și atunci fac așa zdremțe de ou. Așa parcă mi-e prea peleagă. Prea peleagă ciorba. Așa. Acum, eu aici pun... Lor așa le place cu borș din ăsta magic. Pun cam o lingură. Că dacă îi mai trebuie mai acru, să-și pună în... Să-și pună în farfurie. Dacă îi trebuie mai acrișor. Numai îl fierb. E bine să-l fierbe, să nu-l puneți direct așa. Alții îl folosesc direct în farfurie, dar nu-i bine. E bine să-l fierbeți un pic, să-i dați un clocot. Așa, zdremtele s-au făcut. Eu am băgat puțin mărar, acum bag, cum îi spune, leuștean. Leuștean băgăm la greu, că leușteanul dă gust la ciorbă. Nu fac cu smântână, că ei nu mănâncă cu smântână. Și atunci mai bine noi ne punem în farfurie. Eu acum o să gust, că nici n-am pus piper, n-am pus nimica. O să pun piper. Deci o fac mai condimentată puțin. O fac ca să lor așa le place. Eu zic că e excelent. Deci nu mai trebuie practic nimica. Sare și asta ce mai trebuie să-și pună în farfurie. Eu nu mai pun nici acru, nici nimic. E suficient. Am zis că n-am făcut multă, că ca să nu o mâncăm, să o mâncăm. Oasele sfierte. Acum mai las să dea un pic clocot cu, cum îi spune, cu borșul și gata. Asta e ciorba noastră. Arăt eu farfuria. Și uitați, dragile mele, așa arată ciorba mea de oase proaspete de porc. Deci a ieșit o bunătate. Uitați ce faină e.
cu multe legume. A ieșit o bunătate. Noi vă mulțumim și vă dorim o zi minunată. Și sper să încercați și rețeta asta. Haideți, prieteni, pe lângă ciorba aia ce am făcut-o, să facem și o pastă de jumere. Ca să avem așa dimineața. Aici am cam 350-400 de grame de jumere. Am încercat să le usturoi. Eu am din ăsta foarte mare, din ăsta ca ceapa. Acum 4-5 căței, astea le puneți după gust. Ceapă eu am 3 din astea mai roșii, dar mai mici. Așa. Castraveți murați. Asta punem tot după gust. Eu am tăiat aici. Chiar mi s-a gătat un borcan din ăla. A zis, bine că te-ai gătat, că trebuie să pun din ăștia lanți. Așa. O să pun muștar. O să pun muștar în ea. Astea după gust. Muștarul. Condimentele după gust le puneți. Sare nu pun că castraveții mei sunt cam murați, cam sărați. Ăștia de anul trecut. Ăsta de anul ăsta încă nici n-am pus. Așa o să ne trebuiască și gogoșa. Dar prima dată să-i facem pastă. Să meargă bine să se facă pastă. Eu să mai opresc și dau de pe margine. Vedeți? Vedeți? Că pe margine rămâne. Să nu vă speriați că e prea moale sau că nu-i moale. Dacă nu aveți blender din asta, faceți cu blenderul vertical. Puteți să faceți. Haideți să gust de... Eu zic că nu mai trebuie nici castraveți, că o să bag și gogoșar din asta murat. Opa, ca să bag boia. Băgăm puțină boia ca să aibă o culoare faină, că așa are culoare urâtă. Ea la frigider se întărește, să știți. La mine pe pagină mai aveți care sunt mai vechi, clar că o știe rețeta. Mai dau o dată și suficient. Și culoare o prins o faină și e suficient.
Gata. Deci e pastă. Culoare frumoasă are. Super faină. Eu acum uitați ce faină e. Vezi? Ce se bucură Costela meu. Stați că mă duc să mă aduc. De fapt stai că nu mă aduc nimica. O să tai niște gogoșari din ăștia murați. Gogoșari, ardei, ce aveți. Tăiați din ăștia murați. La mine sunt ăștia amestecături aici. Ăștia sunt din ăștia capia. Dar nu trebuie să-i tăiați mărunt. Și nici să-i băgăm acolo că îi face fleașcă și nu-mi place. Hai să scot eu frunzele de dafin. Am zis, dacă vreți, puteți să-i tăiați mărunt, dar chiar n-are niciun sens. Putem să-i mâncăm. Așa îi stoarcem puțin de zeama asta lor. Eu îi storc așa în mână. Și îi băgăm aici. Suficient, vreo 2-3 bucăți. Dar asta e opțional, dar dacă nu doriți, puteți să nu puneți. Că nu aveți acasă, acum nu fac salată de... Am jumări și nu fac salată de jumări că n-am gogoșar murat. Nu. Puteți liniștite să... Cel mai bine gustat, o să vă arăt eu, de pâine. Că așa, făcând cu lingura, nu puteți să vă dați seama. Dar așa, când mâncați pe pâine, atunci vă dați seama dacă are destulă sare sau nu. Haideți să vedem. Am o bucățică de pâine. Și acum gustăm dacă e suficient sau nu de sărat. Nu mai trebuie nimic. Acum am dus să-mi caut o cutie ca să bag. Vă arăt. Uitați, ne-am adus cutia. Astea stă și o săptămână la frigider, 2. Că ea acum se întărește, să vedeți macetare să face la frigider, că jumerele știți că... Deci e untură, cum ar zice. Dar nici nu poți să mănânci multă, vă zic eu. Mâncați... Mâncați o felie și saluti. Iar chestia e că ține și sat. Așa. Facem numai... Pun puțin castraveți deasupra.
castraveți, gugușar, ce doriți. Eu mai am castraveți de anul trecut. La mine nici într-un an nu rămâne să se termine, să nu am. Așa îmi pun întotdeauna. Și asta e salata noastră. Pasta noastră de jumeri. O să vă fac și poza de jos. Să vedeți. Și revin în continuare. Uitați, așa arată și de jos. Ca să vedeți ce culoare faină are. Deci a ieșit super, super. Sper să încercați care n-ați făcut-o. Că este minunată. Ok, revenim cu altceva. Haideți, prieteni, să facem alea vinetele alea ce le-am copt. Așa le-am lăsat la scurs, la răcit. Am copt și vreo 2 ardei, ca să o fac amestecată și cu ardei, dar nu i-am spus lui, că altfel după aia nu mănâncă. Aici am un usturoi din ăsta spaniol și o ceapă. Eu astea le dau pe răzătoare. Așa. Și usturoiul. Nu trebuie mult, dar trebuie. Deci, nu trebuie mult, dar trebuie. Asta usturoiul, ceapa, asta o punem după gust. Așa, eu o stor puțin de zeamă și o pun aici înăuntru. Și ceapa și usturoiul peste vinete. Acum eu iau blenderul și îl fac cu blenderul mărunt. Atâta. Asta e gata. Imediat mă duc să-mi aduc un ou. Așa. Punem un ou întreg. Pun puțin muștar. Deci cam o linguriță de muștar. Foarte puțină sare. O să pun și puțină vegeta. Așa. Deci astea sarea, vegeta și astea le puneți după gust. Acum începem să mixăm. Cât punem ulei, cât doriți dumneavoastră de mult ulei, atâta puneți. Pun așa ca să nu-mi...
mie mi-ajunge atâta ulei. Eu am uitat să specific, mie nu-mi plac vinetele tocate mare. Uitați ce faine. Dar sare mai trebuie. Acum băgăm la frigider și să vedeți ce se întărește. Vi se pare așa moale, dar nu-i moale. Perfect. O să gustăm și din asta. Să vedem dacă are destulă sare. Deci totdeauna să gustați pe pâine. Chiar nu mai trebuie nimic. Eu acum o golesc în cutie. Și avem pentru mic dejun. Nimic nu mai trebuie. Picantă îi de la muștar, că muștarul meu e picant. Să încercați așa și din asta cu ardei. E minunată. Eu nu-i spun nimic, eu vreau să văd dacă el simte. Eu chiar n-am făcut de anul ăsta cu ardei deloc. Eu pun puțin arpagic din ăsta verde, ca să... Așa. Și asta e salata noastră de vinete cu ardei. Ok, vă fac poză de jos. Și uitați, dragile mele, așa arată și salata mea de vinete cu ardei. A ieșit o bunătate. Sper să încercați și rețeta asta dacă nu ați făcut-o până acum. Noi vă mulțumim și vă dorim o zi minunată. Bye, bye!